Având în vedere că plecăm din Georgia, vrem să facem așa o retrospectivă și să tragem niște concluzii. În Georgia, mai ales în Tbilisi, sunt foarte mulți expați, pentru că e foarte avantajos din punct de vedere al impozitului. Dacă stai perioada respectivă, ești automat considerat rezident fiscal. Prețurile sunt cam ca în România, adică... Poate un pic mai ieftin. Majoritatea mașinilor sunt bușite, n-au bara din față sau bara din spate. Dacă e cineva curios de bugetul nostru și cam cât am cheltuit în astea aproape 4 luni în Georgia. Salutare! Suntem în marșrutcar și ne pregătim de drumul spre Tbilisi. Da, plecăm din Kazbegi. Au trecut cele câte zile? 6, asta sunt 6. Da. Am văzut noi în mare parte ce am vrut să vedem. Și acum ne așteaptă drumul cu marșrutcă înapoi spre capitală. Da. Unde să stăm o săptămână. Nu trebuie să așteptăm foarte mult. E același sistem, se umple microbuzul, vine următorul. Și am ajuns la autobuzul de dinainte, doar că nu aveam loc de bagaje și am așteptat pe următorul. Ne-am urcat și acum stăm până se umple și ăsta. Da, dar nu o să dureze foarte mult. Sunt foarte mulți rucsaci și turiști în general. Kazbegi chiar a fost super. Ne-a plăcut. Da. Mai venim. Între Mestre și Kazbegi nu am putea să spunem că unul e mai fain decât altul. Diferă peisajele. Acolo e multă pădure, mai mult verde. Sunt diferite și e frumos în ambele, adică n-aș putea să zic că merită unul mai mult decât altul. Ne vedem de pe drum. Gata, am ajuns la Tbilisi. Și asta e noua cazare. Aici avem și balconul. Așa e priveliștea. Aici e baia. E ok, e curat. E bine aici de ea, obosită după drum. Abia aștept să fac un duș. Aici cât am? 100 de lei pe noapte. Adică vreo $20. Nu avem în plan să mai vedem mare lucru prin oraș pentru că l-am văzut deja. Da, Doar și e și că- foarte cald. Da. Doar că trebuie să facem planul pentru Următoarele direcții. Da, ca să știm în ce direcție o luăm după. O să vă spunem pe parcurs ce hotărâm. Vă ziceam că o să stăm o săptămână în Tbilisi. Săptămâna e pe final. Nu am filmat pentru că au fost 40 de grade. Și acum a fost doar așa, mai mult o pregătire pentru continuarea călătoriei. Pentru că mâine urmează să plecăm înspre Turcia. Deci, practic, ne întoarcem în Turcia pentru a vedea și alte zone pe care nu le-am văzut în călătoria anterioară, în cele 3 luni anterioare în care am fost. Și mâine dimineața avem autocarul spre Turcia, direct din Tbilisi până în Trabzon, pentru că acolo va fi prima oprire la Marea Neagră. După cele 3 luni petrecute în Turcia, aveam așa în minte ideea de a ne întoarce, pentru că erau multe locuri pe care nu le-am văzut. Zona Marmaris, Izmir. Da, Izmir, poate reușim și la Bursa să ajungem. Avem câțel aici. aici. Dar noi suntem în parc, chiar în Da, parcul Tbilisi. central din Tbilisi, în zona unde este podul de sticle și... Da, și ne întoarcem acum pentru că v-am zis și data trecută ca
român vii pentru 3 luni dacă nu-ți faci permis de ședere și te întorci dacă vrei după alte 3 luni. Și e o perioadă bună acum pentru că se apropie de final sezonul turistic, poate nu mai sunt nici temperaturile așa de ridicate și ar fi o perioadă bună, da. Pe când ajungem la mare, în sud o să fie mai bine de... Plus că suntem aproape și nu trebuie să luăm avion sau... Da, am cerut să mergem în Azerbaijan, doar că se poate doar cu avionul și destul de scump. Și în Armenia nu aveam cum să trecem în Turcia și ocoleam foarte mult și atunci rămâne pe data viitoare. Da, în Armenia poți să treci doar din Georgia. Da. Sau cu avionul Da. Adică nu există graniță terestră între... deschisă. Da, deschisă. Și acum, după aproape 4 luni, având în vedere că plecăm din Georgia, vrem să facem așa o retrospectivă și să tragem niște concluzii. Da, inițial am ajuns în Batumi, din Batumi am mers în Kutaisi, din Kutaisi am ajuns la Mestia. Din Mestia am fost... Am venit în Tbilisi. Da, am venit în Tbilisi. Din Tbilisi am fost la Tel Aviv. Da, la Tel Aviv am mers. De la Tel Aviv... Ne-am întors în Tbilisi doar pentru 2 zile. Da. Și apoi am plecat în Bakuriani și Borjomi. Și apoi am mers la Kazbegi. Da. Și ne-am întors în Tbilisi. Da, ești nevoit să te tot întorci în capitală pentru că așa sunt... Nu sunt rute directe care merg, de exemplu, din Bakuriani în Kazbegi sau din Tel Aviv în Kazbegi. Le poți face în aceea zi, doar că cu marșrutca, cu microbuzele, mai ales vara, e destul de complicat și atunci cam asta a fost, harta pe care am acoperit-o noi în cele 3 luni și 3 săptămâni petrecute în Georgia. Cel mai mult ne-a plăcut în Georgia partea muntoasă. O mare parte din țară o reprezintă munții Caucaz, deci... Da, peisajele naturale au fost și principalul obiectiv, să zic, pentru care am venit în Georgia și am și petrecut undeva la aproape 2 luni sau mai mult. În partea muntoasă. Da. Da. Da, cam 2 luni. Deci aproape jumătate din timp l-am petrecut la munte. Da, Bakuriani, Mestia, Kazbegi. Da, și prin Kutaisi am fost tot așa în zone... Da, canioane, pește, da. Deci, da, cel mai mult ne-a plăcut partea naturală a țării. Orașele... au farmecul lor. Da, au farmecul lor pentru că au o arhitectură așa specifică și foarte drăguță. Noi când am ajuns în Batumi și a fost un impact mai puțin, adică nu ne-a plăcut. Da, nu ne-a plăcut pentru că e foarte aglomerat, e așa super turistic și clădirile sunt foarte futuriste și cumva parcă nu are orașul așa un, nu știu, aspect local. Nu prea cunoști Georgia dacă vii doar în Batumi. Da, și un amestec de clădiri foarte moderne, vă ziceam și în vlogurile cu Batumi, și clădiri foarte vechi, care nu arată prea bine și atunci, plus că atmosfera e un pic așa rece. După în Kutaisi ne-a plăcut mai mult pentru că am început să simțim așa atmosfera locală. Un oraș liniștit. Da, și acolo se simțea foarte mult... sau se observau rămășițele comunismului. Da, exact. Erau vizibile și pe clădiri, în multe locuri, și tot felul de statui și... În Tbilisi se schimbă treaba pentru că e așa un amestec cu elemente sovietice, dar și, nu știu, dacă mergi și vezi cartierul Băilor, sunt clădiri din astea, influențe islamice sau nu. Da, mult mai vechi decât perioada sovietică. E așa un amestec și atmosfera e faină, adică nu mă așteptam să-mi placă. Da, da. Dacă n-ar fi fost așa cald vara... am fi stat mai mult. Da. Și nu e așa de aglomerat, cum te-ai fi așteptat să fie o capitală. Apoi Tel Aviv a fost o surpriză plăcută, unde chiar ne-a plăcut. Da. Un orășel foarte drăguț, cochet, care se aranjează tot mai mult, se dezvoltă și probabil că în 2-3 ani o să arate foarte bine. Și... și Borjomi, care e o stațiune, dar că acolo n-am stat chiar în stațiune. Da, am vizitat orașul. Da, e un orășel care arată bine și dacă vrei să stai să te relaxezi, să te bucuri de diferite tratamente și aer curat, merită.
cum au fost oamenii. Noi veniți din Turcia, unde oamenii sunt foarte calzi, cel puțin așa am simțit noi. Și sar așa tot timpul să te ajute și să vorbească cu tine. Aici cumva par mai triști, dar poate și din cauza faptului că am venit din Turcia. Dacă veneam direct din România... Dacă oamenii așa, atmosfera seamănă cu cei în România. Cu România, da. Și e normal, într-un fel, să se simtă altfel, pentru că să zic că sunt motive pentru care mulți oameni sunt triști. Adică, pe lângă problemele cu partea financiară, că foarte mulți trăiesc destul de greu și salarii mici și pensii mici, sunt și problemele din jur, cu războaie, cu trecutul, cu zonele ocupate. Abhazia, Osetia. Da, și sunt familii care au pierdut membri și atunci e normal că... Plus că, contextul actual e destul de complicat, când sunt foarte mulți veniți din Ucraina, din Rusia și atunci e o atmosferă destul de tensionată între ei. Da. Și poate de asta... Dar așa nu pot să zic că la cazări mai ales n-am avut niciodată probleme cu... Da, oamenii au fost foarte drăguți la cazări, adică... Da, și când am mai mâncat în oraș sau când am ieșit, ok, mai erau oameni care, de exemplu, când i-am luat cartela de telefon, mai un pic și ne scotea afară din șuturi, pentru că întrebam diferite chestii și ei nu înțelegeau engleză și eu întrebam aceeași chestie de 3 ori și, acolo a fost, dar... Oamenii nu vorbesc engleză în mare parte, nici măcar cei care au, să zic, legături cu turismul. Dacă, nu știu, au un guest house sau un restaurant, nu prea te înțelegi în engleză cu ei. Trebuie să folosești Google Translate. V-am arătat cum arată caracterele din limba georgiană, nu prea ai cum să citești în limba lor, dar pe autobuze vezi scris și cu caractere ca ale noastre și cu caracterele lor, te descurci, nu e... Da. În Tbilisi cam vorbesc engleză și la magazin sau la astea așa... Da, mai înțelegi și copiii, iar te înțelegi bine cu copiii. Da, copiii și tinerii știu engleză bine. Da, pentru că învață la școală și e mai ok, dar majoritatea cazurilor nu prea am reușit să ne înțelegem că e în engleză. N-am fost noi la hoteluri, deci la hotel bănuiesc că... În Georgia n-am stat deloc la hoteluri. Încercăm să găsim guest house-uri sau apartamente unde să ne simțim ca acasă, să avem bucătărie, să... Noi oricum stăm mai mult, cel puțin o săptămână într-un loc și atunci... Da, și altfel când stai într-un bloc de locuință sau într-un cartier de casă, pentru că simți mai bine viața locală. Da, ai vecini, ei se mai uită la tine, te mai întreabă... Da. Și am avut în mare parte, adică în general am avut cazări ok, adică nu am avut probleme cu curățenia. Da, cazările chiar au fost foarte ok în Georgia și în medie cred că a fost undeva la $22 pe noapte. Cea mai scumpă a fost 30, prima dată când am stat în Tbilisi, $30 pe noapte. Și cea mai ieftină cred că la Kutaisi. Da, undeva la $15 pe noapte, cam așa, 15-18. Pentru că a stat 3 săptămâni și de asta a fost un pic mai ieftin. Da, în orașele astea mari găsești blocuri cu apartamente din astea care se închiriază în regim hotelier. În orașele mai mici găsești guest house-uri, apartamente în case. Da, cum a fost și la Mestia, la Kazbegi, găsești pensiuni practic, asta înseamnă. Da. Pensiuni doar că au și baie separată sau chiar și bucătărie, unele, o mică bucătărioară. Deci, în mare parte a fost ok cazarea. Da. În ceea ce privește transportul, aici ai legături, nu pot să zic, ai cu ce să ajungi din punctul A în punctul B, doar că nu au autocare, doar astea care merg, nu știu, pe distanțe foarte lungi. Deci autocare sunt între orașele mari. De exemplu, între Batumi, Kutaisi, Tbilisi, sunt autocare mari. Sau dacă mergi în afara țării. Sau dacă mergi în Turcia, că asta e singura în afara țării care se poate merge. Doar că majoritatea pleacă din aeroport sau pleacă dimineața de vreme și atunci nu sunt legături foarte ok și din acest motiv cam ești obligat să folosești marșrutca. Asta e principalul mijloc de transport în comun. Sunt microbuzele alea foarte mici în care... Nu sunt foarte mici. Microbuze, da. 18-20 de locuri. Da. Zic eu foarte mici pentru că stai foarte înghesuit în ele, adică scaunele sunt așa super apropiate și stai cu genunchii
dacă ești înalt. Și nu ai aer condiționat în ele și n-am mers cu niciunul în care să funcționeze aer condiționat. Poate că au, dar nu-l pornesc, nu știu, toți merg cu geamul deschis și după ce am venit din Turcia, unde la ei în autocar stai ca într-un fotoliu și aer condiționat și totul confortabil, când am venit aici a fost așa un pic de... s-a simțit diferit. Dar fiind din România, unde de multe ori nu sunt legături deloc între anumite zone, mai ales așa prin bun sau... Aici am găsit legături și tot era bine, pentru că erau destul de dese, uneori și de 3-4 ori pe zi. Da. Și atunci, ok, era inconvenientul că era aglomerat, nu prea avea loc de bagaj, era înghesuit, uneori era destul de murdar sau foarte vechi, dar măcar erau și nu erau la costuri. Nu sunt scumpe. Și mai e și ideea că orarul nu e foarte... există un orar al transportului, dar nu se respectă, pentru că tu să zicem că te uiți pe acolo pe un orar și zici, plec mâine la ora 8, dar ajungi la 8 și îți dai seama că autobuzul poate a plecat deja sau și te gândești că le iei pe ăla de 9, dar ăla de 9 pleacă la 8 jumate. Se întâmplă asta pentru că autobuzul pleacă în momentul în care e plin. Și dacă, nu știu, vin dintr-o dată 7-8 turiști, mai vin încă 2 și... Doar turiști, că și localnicii merg foarte mult. Da, și localnicii. Și atunci gata, se umple și pleacă, deci... Acum poate fi un avantaj că nu stai până la ora 9, de exemplu, dacă tu ai la 8, dar poate fi un dezavantaj că dacă vrei să-l iei pe la de 9 și te-ai dus la 8 și un sfert în autogară, să fie deja plecat și poți stai până la 10 dacă nu se umple. Cumva e ok să pleci mai repede cu jumătate de oră decât ora la care te-ai gândit tu că vrei să pleci. Da, și la zonele foarte turistice, cum e Kazbegi sau Mestia, în sezon, chiar cu o oră să mergi mai repede, o oră jumate. Da. Acolo e așa, cam pe apucate. Da, la Mestia se poate rezerva dinainte biletul, în Kutaisi, de acolo am mers noi, doar că, nu știu, în Tbilisi s-ar putea să nu fie cu rezervare. Și mai e o chestie cu transportul, modul în care conduc șoferii. Da. Pentru că cei de marșrutca, nu merg foarte ok. De multe ori ai emoții, te ții așa de scaun, te uiți dacă... Și nu doar șoferii de marșrutca, păi toți conduc așa. Șoferii, da, nu, se asigură când ies, nu știu, e foarte aiurea. Da, e un trafic în oraș, la ore de vârf, se claxonează, se fac așa, printre autobuze, slalom, da. Plus că frânează foarte târziu, la trecerea de pieton de multe ori se duc, dacă nu ești atent. Da. Deci aici e complicat cu condusul, mai ales dacă nu ești aventuros. Majoritatea mașinilor sunt bușite, n-au bara din față sau bara din spate, așa, zici că se întâmplă accidente la ordinea zilei. Dar n-am avut întâmplări neplăcute, da. Așa nu pot să zic că au experiență și conduc bine, în sensul că au reflexe. Doar că, de multe ori nu ține numai de cel care conduce, ține și de cei din jur și dacă toți conduc cu viteză mare și asta... Asta mă șochează pe mine cel mai mult, că văd când ne plimbăm, știi, cum ies așa fără să se asigure și claxonează și... Mai ales în intersecții, în orașele mari, e ceva, nu știu cum se descurcă ei, au ordinea lor într-un haos, nu știu. Referitor la mâncare, noi mai mult am mâncat acasă, să zic, adică am gătit și am... Da, am fost și la restaurante ca să încercăm ceva specific. Felurile lor, da, specifice de mâncare. Se aseamănă mult cu cei la noi, adică pâinea lor e foarte bună, e asemănătoare așa cu pâinea de casă din România. Ne-a plăcut foarte mult brânza și lactatele la ei. Asta e foarte fain. Au multe piețe în fiecare oraș și sunt piețe unde găsești produse locale. Nu prea importă ei. Majoritatea produselor sunt din producția locală și găsești foarte multe fructe, legume faine, lactate, cum ziceam. Și carne, doar că noi nu mâncăm și atunci. Da, noi nu mâncăm carne și atunci mergeam foarte mult în piețe și ne procuram de acolo alimente și ne găteam acasă. Așa, în general,
printre felurile lor de mâncare predomină plăcintele. Caciapuri cu orice, cu carne, cu fasole, cu brânză, cartofi și așa mai departe. Sper că nu facem duș aici, că a început... Stropitoarea? Da. Și... Pa! Hai că nu ajunge la noi. Nu ajunge. Da, bine. Pe cameră să nu ajungă la noi. Și în legătură cu supermarketurile, am observat că sunt mai ieftine prețurile la supermarketurile astea locale, genul 2 pași care se cheamă Orina Biji. Dacă intri... No. M-am mutat. Da, cum ziceam. Ce, te muzi, chiar la fund. Hai de acolo. Pe când Carrefour, de exemplu, care e un alt de magazine întâlnit în toată Europa, Da, aici prețurile sunt foarte mari. și mai era Europroduct, unde sunt produse din alte țări și e super scump acolo. Da, un supermarket, hipermarketuri, nu știu, dacă intri, prețurile sunt mult mai mari. Așa am pățit noi în Batumi, ne-am dus într-un Carrefour prima dată și când am văzut ce prețuri sunt, ne și gândeam că nu o să stăm prea mult în țară pentru că Da. ne depășeam bugetul. Da, și prețurile sunt cam ca în România, adică Poate un pic mai ieftin. depinde, Adică unele dacă- mai ieftine, altele mai scumpe. Dacă cumperi din supermarket, da, sunt cam ca la noi. Dacă mergi în piață, e mai ieftin decât la noi. Adică Da. mă refer la legume, fructe și... Cum facem dacă nu știm care e prețul? Ca ce scrie numai în georgiană. Ne uităm la codul de bară, de exemplu și la Milka. Da, uite, vezi? 3031, 3031. Și așa am verificat prețul. De exemplu aici, ce ziceam. Da, da. Te uiți la coduri, La frigidere. care cum sunt. De exemplu, dacă vrei să iei înghețată din asta și nu știi limba lor, Te poți și traduci cu Google Translate, dar ca să fii sigur de preț, Da. cel mai bine așa. dacă codul de bară intră la casă. În Georgia, mai ales în Tbilisi, sunt foarte mulți expați, adică persoane care locuiesc aici și lucrează aici, dar nu lucrează de fapt, cum să zic, în Georgia cu angajatorul din Georgia. Un fel de freelancer mai degrabă. Adică au joburi în alte țări și trăiesc aici. Deci nu sunt imigranți, să zic așa, pentru că imigranții se considerați cei care de obicei lucrează în țara respectivă. Dar nici freelancer neapărat, că poate au contract, dar în altă țară și atunci Da, da, lucrează online, remote și atunci poți să stea aici, dar fără să de aibă un fel de contract freelancer. aici. Că de ce nu ai program, birou stabil. Pentru mine freelancer e cineva care nu e angajat, adică e liber Bun, da. profesionist. Păi de asta expat, că e între. Da, ok. Un freelancer poate avea 3 contracte. Da, da, contracte nu de angajare, de Da, colaborare, de prestări servicii, de alte astea. Și sunt foarte mulți și se mută aici tot mai mulți în ultimii ani pentru că au facilități. Când am ajuns în Batumi și noi ne-am interesat în ideea de a transfera, să zic, forma de organizare pe care lucrăm în România în Georgia. Pentru că e foarte avantajos din punct de vedere al impozitului. Este 1% pe venit. Deci dacă tu ai încasat venituri într-un an de, să zic, 50.000 de euro, plătești 1% pe 50.000 de euro. Pe când în România, de exemplu, e minim 10%, dacă nu chiar 40%. Cu tot cu celelalte taxe pentru asigurări de sănătate și în Europa sunt mult mai mari taxele și impozitele, la fel și în Australia și în Statele Unite. Și din acest motiv, dacă cauți, de exemplu, pe Facebook, sunt tot fel de grupuri de expați în Georgia și majoritatea sunt din Australia, Noua Zeelandă, America, adică Statele Unite, țările din vestul Europei, ceea ce cumva e interesant, pentru că, până la urmă, Și acum și foarte mulți ruși. Da, Pentru că, asta... având în vedere situația actuală, Da, asta pe lângă turiști, că turiști sunt foarte mulți din Rusia, mai ales în perioada asta, pentru că ei nu prea au unde să da, nu poți se să ducă zboare în altă parte. Europa. Da. Și din acest motiv e tot mai atractivă Georgia, în cauza datorită impozitelor și
Doar că trebuie să stai minim 6 luni într-un an de zile ca să plătești impozitele aici. Da. Altfel, le plătești tot în țara în care ești rezident fiscal. Dar, da, noi am stat aproape 4 luni. Da, și important, poți să stai un an de zile. Majoritatea naționalităților pot să stea un an de zile fără să aibă nevoie de viză sau de permis de ședere. Dar permis de muncă trebuie. Deci dacă te angajezi în Georgia, la o companie din Georgia, trebuie permis de muncă. Bun, asta da, dar majoritatea expaților asta fac. Vin practic cu jobul lor. Erau multe întrebări pe grupuri, vedeam întrebări de genul mi-am dat demisia de la vechiul job, vreau să mă mut în Georgia și toată lumea răspundea vină cu jobul tău de acolo, lucrează online, pentru că aici nu sunt, oferta de joburi nu e foarte mare, deci... Da, pentru că e o țară cu multe probleme economice. Da, ideal e să vii cu un job din Europa sau din, nu știu, din țara din care vii, unde salariul e mai mare și să trăiești aici unde e traiul mai ieftin. Acum nu mai e foarte ieftin. Nu mai e foarte ieftin, dar e ok. Acum 2 ani, de exemplu, citeam articole de blog și prețurile erau undeva la 7% mai mici decât acum, la tot, cazare și mâncare. Da. Ceea ce, într-adevăr, era foarte ieftin. 70% înseamnă că plăteai pe cazare undeva la 300 de euro pe lună cu tot. Cazare și utilități. Pe când acum, pe lună nu prea regăsești nimic sub 600 de euro. Dacă țelul mai pic și se urcă pe mine. Și destul de ușor să deschizi neapărat o firmă, pentru că cea mai simplă variantă e antreprenor individual. Adică nu e o firmă, ești tu pe persoana ta. Și sunt tot felul de firme care fac consultanță. Vă ziceam că și când am ajuns în Batumi am vorbit cu 2 astfel de firme online și eram cât pe ce să demarăm procesul, costă undeva la $300 întreg procesul, să-ți deschidă ei firma, să te reprezinte la organele fiscale din Georgia, să-ți deschidă cont la bancă și toate cele. Doar că am renunțat pentru că am aflat că trebuie să stăm 6 luni într-un singur an și nu eram sigur că o să rămânem atât de mult în Georgia și am zis că o să vedem poate anul viitor dacă... Dar e o opțiune bună dacă e chiar o opțiune bună. un an de zile. Nu știu dacă vrei să stai 6 luni, că poți împărți. Deci, 6 nu luni... trebuie să stai 6 luni consecutiv. Să stai 6 luni într-un an. Da, 183 de zile în cele 365 de zile. Și dacă stai perioada respectivă, ești automat considerat rezident fiscal în țara respectivă, aplici pentru chestia asta și pentru țările care au în regula aceea evitarea dublei impuneri, nu plătești în ambele state impozitele și taxele, doar în țara în care ești rezident fiscal. Și o chirie, de exemplu, în Tbilisi, în capitală, nu știu, de exemplu, un studio sau un apartament cu 2 camere, costă undeva la, nu știu, între $500 și 1000. Bun, am fost găsit la 2000 dacă vrei. Bun, da, dar așa în medie, între $500, nu știu, asta ar fi prețul unui studio, unde să ai dormitor și bucătărie mică, așa, cu open space. Și dacă vrei ceva cu 2 camere, undeva la 1000 de euro. Dacă nu vrei neapărat în zonele foarte bune sau centrale, cred că găsești la 300 de euro. Da, și depinde și de perioada în care vii. Da, și pe cât stai. Dacă stai pe termen lung... Noi în Bacuriani, de exemplu, am plătit cât pe o lună? $500. Da. Și unde am mai stat așa în jur de o lună? La tot aici, acolo am dat tot așa vreo 450, dar acolo n-am plătit pe lună. Am plătit pe 300 săptămâni. Da, și noi vorbim aici de regim hotelier, unde, nu știu, în suma aia intrau și cheltuielile, internet și... absolut tot. Dacă îți faci contract pe 6 luni, un an, acolo plătești tu cheltuieli și... Da, deci cam asta e cu varianta de a te muta în Georgia pentru rezidență fiscală și de ce sunt așa de mulți expați din întreaga lume. Pentru că sunt și foarte mulți asiatici, foarte mulți oameni din zona arabă, am văzut. Da, și mulți au afaceri aici. Da. Da, pentru că statul caută să aducă oameni din afară să crească economia în modul ăsta. Dacă ei nu au locuri de muncă, atrag străini și în modul ăsta crește consumul. Pentru că noi am cheltuit în Georgia în 4 luni. Da. Și noi nu cheltuim, nu să zic așa exagerat, pentru că avem un buget, dar dacă stai aici și locuiești aici, economia crește pe baza consumului din exterior. Adică sunt bani
câștigați în alte țări și consumați aici. Un alt lucru care mie mi-a plăcut a fost că am prins și campionatul european de tineret și am mers la 4 meciuri pe un stadion plin de fiecare dată. Am mers și eu odată. Da. Și chiar dacă n-a fost o competiție de mare anvergură sau la care să fie atât de multă promovare, dar atmosfera și faptul că am fost la primul campionat european. Și era găzduit de România și... Da, și asta era găzduit de la țara în care ne aflam noi acum și țara noastră de baștină. Și a fost o experiență frumoasă, pentru că nu am plănuit să fim aici chiar de când era campionatul european. Noi eram cu Taisi în Batumi când am aflat, după am cu Taisi când se apropiau meciurile și am zis că o să mergem la Kutaisi la vreo 2 meciuri, dar n-am prins acolo și am prins... ajuns în capitală, da. Da, și un lucru de care o să ne amintim peste ani, că... Și am prins și ziua națională a Georgiei, da, fără da. să ne planificăm. Exact, da, fără să ne propunem. Cam astea sunt impresiile noastre din Georgia. Per total, o perioadă foarte frumoasă. Da, aș mai veni în Georgia. Inițial, când am ajuns, ne gândeam că o să fie mult sau o să ne fie destul de greu să stăm 3 luni. Pentru că, vă ziceam, că în Batumi nu ne-am simțit chiar foarte... Nu că ne simțim confortabil, nu ne-a plăcut foarte mult. Și după 2 săptămâni în Batumi ziceam că dacă așa o să fie sentimentul pentru încă aproape 2 luni jumate, o să fie așa mai... Dar acum putem spune că ne-a plăcut mult. Da, noi ne gândeam, când am plecat din Turcia, să stăm cel puțin 3 luni în Georgia, în ideea că o să revenim după în Turcia. Asta era. Dar acum nu ne-am propus neapărat să respectăm timpii ăștia. Nu, că... Așa, că ieri am făcut calculul ca să știm cam cât am stat, că nu știam exact. Și da, sunt aproape 4 luni. Și în astea aproape 4 luni, dacă e cineva curios de bugetul nostru și cam cât am cheltuit în astea aproape 4 luni în Georgia, s-au adunat undeva la 3200 de euro. 3200, da, pentru că trebuie să spunem și cazarea de aici pe o săptămână. Da, și drumul spre Turcia. Avem o aplicație în care trecem cheltuielile cu cazare, mâncare, transport. Și mă uit în telefon acum și se adună undeva la 3200 de euro, ăsta fiind bugetul total pentru amândoi. Am observat că, începând din Turcia, am cheltuit undeva la 1000 de euro pe lună pentru amândoi, deci 500 de euro de persoană. Dar asta fără să ne propunem să ne încadrăm strict într-un anumit buget. Am văzut că în prima lună am cheltuit atât, în a doua lună am cheltuit atât, după am început să ne uităm să vedem dacă chiar se respectă același buget pentru noi și cam așa a fost. În Georgia a fost un pic mai puțin. Da, în Georgia chiar sunt aproape 4 luni cu 3150 de euro, cam așa o să vină. Da. Și asta înseamnă că ne încadrăm bine sub... Noi când ne-am venit ne gândeam că o să fie undeva la vreo 5-6 mii de euro pentru 3 luni. Da. Dar ne bucurăm să vedem că ne-am încadrat bine și fără să facem, nu știu, rabat de la cazări care să fie curate sau... Adică n-am făcut așa... Că ne-am dus la condiții ok pentru noi, n-am mâncat mult la restaurante, asta... Da, pentru că asta ar fi crescut foarte mult. Da. Deci la restaurant nu poți să mănânci 2 persoane, să zic așa, să mănânci bine în sensul că să te saturi, să fie ok, undeva sub, cât să zic, 20 de euro, cam așa. Da. Deci cam 20 de euro trebuie să fie o masă la restaurant minim și noi avem, dacă te uiți acolo, bugetul e de 29 de euro pe zi. Cazare, mâncare, transport, intrări la obiective. Am mâncat la restaurant, să zic, undeva la o dată pe săptămână, dar mergeam strict ca să încercăm felurile alea tradiționale, de asta mergeam. Și în rest... Scuzați, gălăgia se aude un de la curățenie. Să dăm în cameră. A fost mai mic bugetul în Georgia pentru că nici nu ne-am plimbat pe distanțe foarte lungi ca în Turcia. Da. Țara e mult mai mică decât Turcia. Nu am plătit atâtea intrări la obiective cum am plătit în Turcia. Da, deși dacă compari traiul din Turcia cu traiul din Georgia, e mult mai ieftin traiul din Turcia. Aia e clar. Deci am încadrat într-un buget foarte ok.
Mai ales că am prins dacă- și o lună jumătate de vacanță, adică perioada de vacanță în care și costul cazării crește, nu găsești costuri așa mici la cazare și transportul e mai... Da, și referitor la transport, v-am spus asta, am folosit marșrutca și am mers, cred, Da. odată cu trenul. Și trenul era foarte ieftin. Am mers cu trenul ieftin, că așa s-a nimerit, dar Da. este și un pic mai scump. Dar am fost și într-o excursie cu taxiul privat, să zic, cu GoTrip atunci. Da, am plătit și o mașină cu transfer privat. Da. Am uitat de asta. Per total, cam asta a fost experiența noastră în Georgia. Dacă mai aveți întrebări, lăsați-ne în comentarii, nu știu, poate ceva ce nu am menționat și ați fi curios să aflați sau... Mâine pornim spre Turcia, așa cum v-am zis. O să continuăm cu vloguri din Turcia. Nu știm încă exact itinerariul, traseul. Da, nu avem un itinerariu, ne ghidăm după ce opțiuni de cazare găsim. Sunt destul de mari prețurile acum față de cum erau când Da. am plecat din Turcia, pentru că e sezon turistic. Așteptăm să termine sezonul Da, mi-a spus. ca să nu mai fie așa de aglomerat și să revină prețurile la valoarea pe care o știm. Noi nu suntem în vacanță tot timpul, chiar dacă așa pare. Da, nu suntem în vacanță, e, nu știu, un stil de viață până la urmă. S-au adunat deja câte luni de când 7. suntem plecați. Și mi se pare că am văzut atâtea locuri și... Oricum, mi se pare absurd chestia asta, să triplezi prețul la cazare în sezon. Pentru că s-a triplat. Deci ne-am uitat în Turcia, unde am vrut să mergem în lunile de primăvară, când eram prima dată, și prețul de 3 ori și jumătate mai mare decât atunci. Și mi se pare un pic absurd. Adică, așa am pățit și când am vrut să mergem la Borjomi, să luăm cazare în Georgia. Și când am vrut să fac rezervare pe Airbnb, băiatul de acolo mi-a zis că prețul nu e bine pe Airbnb, că e de 3 ori mai mare, pentru că e vârf de sezon. Doar că băiatul a rămas cu cazarea nedată, pentru că apoi m-am uitat să văd dacă... și avea rezervate 3 nopți, atât, într-o lună. Deci noi, în loc să dăm noi $500 pe luna respectivă, S-a mulțumit să a facă făcut $120, că era $40 pe noapte, Da. sau 45. Bun, acum fiecare procedează. Da, aia este că mi se pare... Dar nu prea înțeleg... Ok, dacă vrei să stai 2 zile, înțeleg că e un preț mare, dar dacă vrei să stai o lună sau o lună jumate... Bine, vă mulțumim că Că ne-ați urmărit până la final și ne vedem în următorul video din Turcia.